Aceasta este tranzacția pe care o am deschisă în momentul de față. După cum vedem, risk reward-ul este 1.86. Dacă ne uităm pe grafic, vedem că ieri sesiunea din New York în sesiunea de New York nu a fost volatilitate foarte mare. La fel s-a întâmplat și în sesiunea de Tokyo. Da. Deci pe sesiunea de Tokyo volatilitatea nu a fost foarte mare. Iar astăzi, sesiunea de Londra a lichidat high-ul de pe sesiunea de Tokyo și high-ul de pe sesiunea de New York. Da? Asta a făcut Londra. Și având în vedere că Londra a lichidat high-ul de pe sesiunea de pe Tokyo și high-ul de pe sesiunea de New York, am zis să intru sell în această tranzacție. Da? Vedem că aici este sesiunea de Londra. Da? Aici este low-ul de pe sesiunea de Londra de ieri. Ok? Și ce ne așteptăm noi să se întâmple? Da? Ne așteptăm ca prețul să coboare. Eu o să închid tranzacția mai devreme în acest fair value gap. Da, în acest fair value gap de aici aș vrea să închid tranzacția. Ok. Dar mă aștept ca prețul să coboare, să ia lichiditatea de pe low-ul de Londra de ieri, după care vom căuta poziții de buy în continuare. Da? Deci din zona asta o să căutăm poziții de buy. Dar doar dacă o să vedem acest low lichidat. Da? Low de pe Londra doar dacă o să fie lichidat. Momentan așteptăm să vedem dacă tranzacția se duce în take profit și așteptăm ca prețul să coboare în această zonă. Da, și aceasta este tranzacția deschisă în MetaTrader. Riscul este de 1024,28 de dolari și profitul este de 1913 dolari. În momentul de față rulez cu 457 profit. Și așteptăm să meargă tranzacția în jos. Până în acest fair value gap. Cam așa arată tranzacția până în prezent. Da? Suntem foarte aproape de take profit. Dacă ne uităm în MetaTrader, avem 1500 de dolari profit. Da? Și aici este take profit-ul. În momentul în care o să luăm take profit-ul, o să primim o alertă și cumva aplicația Max Power o să arate o alertă și cumva ar fi de interes să vedem exact cum arată această alertă în Max Power. Așa că o să lăs tranzacția să curgă și așteptăm alerta. Super, după cum vedeți, în momentul de față avem take profit, da? Avem alertă din MetaTrader, avem alertă de la Max Power Risk Management că poziția noastră s-a dus în take profit. Cam asta a fost, da? A fost o tranzacție destul de frumoasă. Vedem și alertele din TradingView. Da, cam asta a fost tranzacția. Ce vreau să văd în momentul de față este ceea ce am zis. Vreau să văd că acest
low este lichidat de pe sesiunea de Londra, după care din această zonă, da, din această zonă, ne vom uita la poziții de buy. Să vedem dacă găsim o poziție de buy. Super. O să opresc această înregistrare aici și rămâne să ne vedem în următoarea tranzacție. Cel mai frumos take profit din ultima săptămână și din ultima perioadă.